Bună, numele meu este Rafaela și în clipul de azi vă voi prezenta animalele mele de pe balcon. Din pasiune pentru natură mi-am transformat balconul de 3 metri pătrați într-o mică cameră plină de plante și animale. De început, aș vrea să vi-l prezint pe hamsterul meu Max, zis și Maxi. După cum puteți deduce și din numele lui, este mascul, are aproape un an și este printre cele mai de demult achiziționate dintre toate animalele pe care le am. Mi-am dorit de foarte mult timp să am un hamster și acest vis a fost împlinit de ziua mea anul trecut, când împreună cu soțul meu am mers și am achiziționat hamsterul de la o familie din oraș, care avea mai mulți puișori de hamster. El este un hamster siberian și este foarte activ și drăgălaș. Adoră să alerge pe roată, îi plac semințele și viermișorii. După ce m-am obișnuit cu hamsterul, am simțit nevoia să-mi cumpăr și un canar, pentru că știam că aceștia au un cântec deosebit și era exact ce aveam nevoie pentru ca balconul meu să prindă și mai multă viață. Din păcate, deși este mascul, nu a început să cânte încă, așa cum m-aș fi așteptat, dar aș vrea să cred că e doar din cauza că este prea tânăr și își va da drumul pe parcurs. M-a fascinat culoarea lui, dar și faptul că e o pasăre foarte cu minte, care te bine dispune ori de câte oră privești. Timpul trecea, iar eu mă documentam tot mai mult cu privire la animalele pe care le dețineam deja, însă nu numai. Căutam informații și despre altele, specii de păsări și animale. Așa am dat de papagalii nimfă. M-a fascinat inteligența și drăgălășenia lor, însă aș fi vrut mult să fie blândă, spre deosebire de canar. Așa că am ales să achiziționez o nimfă pui. Avea doar 5 săptămâni când am luat-o și a fost dragoste la prima vedere. Este foarte blândă.